Salutare tuturor șanțele de pâine, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm un joc cu mașini. Da, Backstage Battle sau ceva de genul. Și da. A câștigat cursa Wizard Duh. Cred că vom fi singuri. Salut! Unde ești? Deci, da, jucăm și cu Ovi. Și va fi șmecheros. Hai să-mi iau și eu o mașină. Mi-am luat și eu o mașină. Facem o echipă sau nu? Fără echipă. Început? Eu eram deja pe ăsta. Căzui din hartă. Început? Nu, nu început. Crezi că a început. Da, o să fie haos. Scuze. O să fie haos, atâta vă zic. Nu știu dacă am mai postat un videoclip cu ăsta. Știu clar că am filmat un videoclip cu jocul ăsta. Nu! Bă, ce boi sunt ăștia! Dar nu știu dacă l-am și postat. Nu! Și eu încă n-am intrat în... Bă! Mamă, ce slab eu l-a ieșit de acolo doar ca să mă dea pe mine mai în spate. Nu, eu încă n-am intrat în chestia aia. Poți să le vedem, pentru că ăștia în spate ai mai mulți kilometri. Eu nu o nimeresc. Bă, ia duce bă! Ok, hai să intrăm. Încet. Fucking hell, ref! Gata, am intrat pe gaură. Și acum hai să pornim. Probabil că eu nu o să am cine știe ce haos, pentru că sunt cam în spate. Dacă iau din urmă o să fie un haos. Pentru că Ovi știe că eu pot să creez haos, mai ales cu mașini. O să creez foarte mult haos. Eu sunt pe 9. Ok. Hai că aproape-i luăm, aproape-i vedem. Nu-i vedem încă, dar... Aproape-i văd. Sunt pe 8. Văd. Sunt pe 6. Am trecut de 2. Văd pe cineva? Văd și o rampă. Ia uitați-l pe ăla multicolor. Hai să luăm din urmă. Ia uitați-l că ne apropiem de la multicolor. Cineva să izbi de un perete. M-am trecut unul. Da. Mamă, ce timp am făcut eu cu Bacon. De ce sunt mai lent ca ăilalți? Văd o rampă. Ăla multicolor mă bă... Mamă, ce sunt Ovi?
Sunt cu spatele. A, te-am văzut. Deci în fața mea s-a întâmplat... În fața mea s-a întâmplat un lucru foarte nebun. Da, văzut și eu. Dar unul, pur și simplu, stăteam și dintr-o dată văzut pe unul care s-a dus așa într-o parte că îl luase unul. Jocul ăsta e foarte haotic. Eu te bag pe Dinoco. Ok, de data asta o să-mi iau altă mașină. O să-mi iau una mai mică. Mi-au pe asta. Nu e mai mică, dar... Bă, mă dă bună cu capul. Mamă, ce lag am. E cel mai mare lag care există. Eu nu știu unde sunt. Începe cursa. O chestie mare acolo. În partea asta? A, nu, cred că e în cealaltă parte. Mamă, ce lag a avut să iei și acum eu nu mai știu unde sunt. Apropo, ignorați că sunt dezbrăcat. Am o haină care nu prea merge pe jocuri. Nu se vede. Se vede foarte rar. Partea asta e? Nu! Da, în partea asta e. Mamă, ce haos o să fie. Repede, pe prima pe care o găsesc. Mamă, am zis că am ceva plus, dar am de ce. Ok, gata, intra aici eu. Exact. Ui, și ce lag am venit. Da, venit de dată să mă pun pe final. Am dat la bunuică. Mă apropii, vreau să fac haos. Ia uite pe unul. Voia să fac o praf acolo. Ui, și... Ăla-i Claudiu, ăla-i Claudiu. Las că le dau eu acum una. Gata, Claudia în spate. Mă bag cu unul. Gata, spre 4. Gata, spre 2. Gata, spre 1. Nu e poziția pe care nu vrei să fii în momentul ăsta. Bum! Înseamnă că nu bag în glas. Nu stai de gând. Mă bag cu unul. Mă prind sărățel cea. Mamă! Ce fug chestia aia, pur și simplu îi dădu și una și el, gata, se întoarse. Turchiz! Mamă, cum îți grabă asta! Mamă, că mi intră unul în mine! Bă, dar nu vreau nimic să mă. Eu mă bag cu Baltazar. Mamă, că mi intră Baltazar, mamă. Bă, sunt pe 6. Nu văd ceva! Sunt pe 7. Sunt pe 8. Îmi intră unul nasol, sunt pe 9. Da. Ok.
turchiz. Mamă, ce lag am. Ce-a fost mașina aia? Era o mașină care pur și simplu zbura așa. Gata, intru în depășire, intru în depășire. Nu, eu trebuie Verstappen. De unde veni? Uimitor, sunt pe 4. Oh, nu! Oh! Holy shit! Ăla cu bordul! Totul se întâmplă în fața mea, deci... Bă! Ce-a dat lui Verstappen, bro? Tot ce se întâmplă acolo se întâmplă în fața mea. A fost ai cel mai bun unghi de filmat, frate. Văzuși totul. Bă, e haos acolo, asta știu clar. Bă, eu cu Verstappen avem rivalitate prea mare. Tu nu mai ești pe 1, nu? Sunt pe 7. A, eu crezut că tu ești pe 7, pe 1. Bă, eu Bă, sunt... nu mă văzuși cum mă luptai cu Verstappen, mă văzusei în fața ta. Îmi intră cineva urât. Ce se întâmplă acolo? Ovi a zburat o mașină. Ce-a fost de aia? Ovi am făcut o mașină să zboare din greșeală. First time? Nu. Bă, ce strâns e aici. Eu sunt bine că sunt... Eu bine că filmez și sunt aici în spate, cam cel mai... Verski? Nu se bike. M-a împinsă cineva. Nike bike Speedy One. M-a împinsă cineva pe 8. Pe 9. Pe 10. Bă, să rețin minutul 12:30 când la edit să-ți arăt ce se întâmplă în fața mea. Unde 12 minute? Da, 12:40 acum. Bă, zbură o mașină în fața mea și când zic că zbură în fața mea, mă refer că zbură peste mine. Seara la edit. Eu mă bag cu 1. Sunt de 5. Acum, mamă, ia uite pe Baltazar acolo, ce nebunii. Aproape de final. Nu, m-a luat Claudii. Deci 5. Și în fața mea aproape le iau pe unul care mi se pare că îl cheamă Caca, dar îl chema Oscar. Ok, am terminat pe 5. Vreau un loc bun. Bunicel. Nu. Acum zbor. Ok. Unde e ăla? Unde e? Ia uite. Ce bine că e zi. Ce urâi cursa aia doar de la noaptea aia. Ok. Bă! Nu, și eu îl urăsc pe din fost aici. Bă!
Hai că a avut Eu cu bike cursa, deja ne bătem ce naiba. Nici nu sunt primele 2 secunde ale cursei, frate. La început e cea mai multă nebunie și după aia pe... Mamă! Mamă, Claudia ăsta e nebun! Vii? Tu ești ăla. Eram întors. Nu știu, poți să nu te Eu pe 10. Ok, până acum nu pot ții nimic decât faptul că eram cu sus în jos. Unde și ce se întâmplă acolo? E bătaie. Sunt 4 mașini într-un... Ai, uite. Mamă! Haos. Nu! Dă-tu în mașina aia! Dă-tu în mașina aia de era cu sus. Haos. Ceaos. Cine... Ce se întâmplă acolo? The Sigma Forever! Cine-i bătul ăsta? Nu e Sigma. Mamă, Turkish, băiat rămân. Turkish și cu Claudie sunt nebuni. Unde-i Verstappen? Wow, no! Îmi promit un mesaj. Dar n-am timp să... Nu. O fi pace și iubire. Avem brânz. Vin și eu. A, da. Nu, mi-e frică. Ce în spatele meu? Aoleu! Nici nu vreau să știu ce în spatele meu. Nu! Ba da. Supraviețui și eu. Dar nu! Nu știu unde să mă uit. Ce strâns e! Adică ca să-ți dai seama, eu sunt pe locul 8 și sunt în spatele tău. Sunt pe 9 și te... Mamă, ce se întâmplă acolo? Ce mă salvai? Mamă. Bro, bine că captura așa l-a pus eu. Văzui, eu văzui totul din spate. Mamă, mă! Turkish m-a făcut praf. Turkish îmi strică toată cursa. Și eu stricai pe lui. Ah! Pe cine întoarsă pe cineva? Eu sunt pe 8 și pur și simplu mergeam și dintr-o dată văzut pe cineva care a venit doar că mergea cu spatele. Adică mergea cu fața doar că mergea invers. Pe 4. Pe 8. Ok, revenim, că vreau să mai să văd ce sunt mesajele. Ok. Am revenit. Mamă, e noapte. Și va fi ultima cursă pe care o filmez, că după aia se întâmplă cu spațiul de stocare, da. Cei care știți, știți. Ok.
Oh, mi-e frică de cursa asta. Și pentru că e ultima, vreau să prind un top 3. Și... A vrut să-i star foarte prost. Ok. Mamă, să... Mamă, cum îmi tremură mașina. Nu știu cine e ăla, dar nu mai e. Mamă, ce era... Ok, am scos pe încă unul din curs. Ba, nu se salvă. Mamă, ce se întâmplă acolo? Ovi, ce faci cu ăla? Că ce pot să dea scântei pe mine. Bă. Ok. Eu mă bag cu The Sigma Forever. L-am scos din joc. Sorry The Sigma Forever, dar trebuia să o fac. Mergea pur și simplu și intrat îl luai de la spate și da. Ador să iau pe las. Oh, nu mă iau, nu. Nu, mi-e și frică să mă bag cu Bogdan de la Ploiești. M-a luat. L-am scos. Mamă, dacă îl prinde pe Lupi, mă prindești pe mine. Ce se întâmplă? Era să te iau de la spate. Mamă! Scosei 5 oameni! Dacă am scosei de Sigma Forever, bocalul te urăsc de tot, nu te putea să mori. Hei! Ce faci, băiete? Nu, mi-e frică să fiu pe unul. Pe unul mi se pare cea mai nasoală poziție pe la mijlocul cursei. Este. Eu mă bat cu Lupin și cu băiatul ăsta pe locul meu. Care mi-e prea lung să-i pronunț numele. Că ăla are prea lung. De ce n-am de acolo mă duc să intru? Bă! Băi! Ăla fusă eu, dar știi ce se întâmplă? Intra unul în mine și mă dădu în partea aia și cred că intra și în mine de la timp și intra rămân în alt, doar că tu fusă și la dezavântă. Mamă, ce se întâmplă acolo? Oh! Zbură prin fața mea, pur și simplu. Nu. M-am trecut de Sigma Forever.
Eu sunt pe 2. O duc bine. Cine intră la tine, pentru mine m-a ajutat, că tu erai în fața mea și nu prea puteam să trec și intră ăla și... Mamă, la 40 de milisecunde. Ok, am zis că aceea a fost ultima cursă, deci cam atât cu acest episod. Saleu de pâine și da. Pa, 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 pa!